Ți-au rămas doar câțiva dinți, însă aceștia se mișcă, au inflamații, nu poți să mesteci cu ei și nici să zâmbești. Adevărul nu te mai ajută cu nimic. Acești dinți care te țin în suferință trebuie scoși ca să poți începe o reconstrucție serioasă. Hai să-ți arăt cum am rezolvat un caz de genul acesta. Am reabilitat complet maxilarul. Începând cu extracția dinților, am inserat 6 implanturi pe care am putut să montăm a doua zi o lucrare provizorie. Aceasta i-a permis pacientului să revină la o viață socială normală. După aproape 6 luni, am realizat și lucrarea definitivă, care este o lucrare ușoară, estetică și confortabilă dintr-o bază de titan cu dinți individuali din zirconiu. Însă aici nu e vorba doar de estetică, ci este vorba de a putea mânca, de a putea vorbi și de a putea zâmbi cu încredere. Dacă ai ajuns în punctul ăsta, nu mai amâna, scrie-mi. Există o soluție pe care o putem pune în aplicare împreună, pas cu pas.